Vezi după așa, mami, data, solo, duc data. Lică jale filmare. Amândoi odată? Amândoi odată, mă. Hai, dați-o tu. N-am că mă să dezbătă. Hai, mă, stai că mi-e cu în boxă. Cara, trenul Dar tău. vin bani de nenegați. Am bani. Uitați, băieți, pe domnul Mădă. Gata? Gata? De. Ce-a faci, frate? Hai. Și de la luăm? Uitați pe domnul Mădă după bare. Ne tot singură că pe toate. Hai, nada, na. Uite, hai după bare, mă. Hai, da, hai că mă putea. Hai, băieți, hai. Hai, băieți, bă! Să pară la alea, bă! Le. Mai Hucin? Hei, casa Hucila. Pai bar. Tași. Dacă n-avem. Da tu. Ai un video, băieții. Mai Hucin? Ce te-ai bara? E căpare! Căpare, faci Cine e mobil? Hai, băieți, încordați. Sunil tu. Am dat. Hai. Scautele. Dă drum. Hai tu. Dă drum. Dă un sepe para tău. Ne prea mai luat tu la tine. Demo. Hai, băieți. Ce mangiale masă. Ce-l vreau tare? O tânără. Hai, tare. Mai dus atât, mă te rog, mă. Gata, puțin. Așa, Schițite. Care să ajungă pe ăla.